vedem că sunteți foarte eleganți în această seară și foarte, foarte bine pusă la punct. Ați venit să-l susțineți pe Liviu Vârjiu. Prietenul meu de... mult timp, foarte mult timp. 15-20 de ani, nici mai știu. Vă mai amintiți cum l-ați cunoscut? Da, la mare. Și de atunci tot ne amăgim unul pe altul. Avem un dialog foarte civilizat, ne înjurăm de dimineață până seara. Este un tip extraordinar de afectiv, ne respinge de fiecare dată, ceea și pentru mine e reciprocă, dar suntem la bine și la greu împreună. Îi mulțumesc pentru prietenie. Iar ne-a zis că dacă dă rateu astăzi cu filmul, să vină cu ce ne-am propus noi doi, să scoatem melodia LP. Nu cred că sunt șanse totuși să dea un rateu. Nu dă, pentru că, clar, are promovare. Vino mă încoa puțin, să te fac de râs aici. I-am zis acum despre ce... Despre prietenia dintre voi. I-am zis că de ce bun prieten este. Domnul primar. Da. De aproximativ 25 de ani, voia să cânte. Și atunci a făcut un test și a zis, ești genial. I-am zis, stai liniștit, că dacă dai rateu cu filmul, te scos cu melodia noastră. Uite cât de mult mă îmbărbătează. Dar îl simți așa pe domnul Piedone, care așa o înclinație artistică? A avut toată viața lui și m-am bucurat foarte mult. Are mai mulți follower pe Facebook din jumătate din prietenii mei. Înseamnă că este mai activ acolo. E activ nu. Rezolvă lucruri. El face figurații, eu muncesc. Știi cum faci? Viuri, când rezolvi lucruri, când nu le rezolvi, lumea îți dă o dată like, după aia îți dă hai la revedere. Piedone a rezolvat lucruri. Ce vorbești? Ce frumos. Ce vorbești trebuie să-l și lași în urmă. Și el ce a zis, a făcut. Și suntem astăzi preși și sunt foarte convins că va avea un real succes. Doamne, pentru că... Am înțeles că finanțați următorul film. Nu, stați liniștit. Nu era asta. Să-mi dați datorie după că... Haide, mă, stai la televizor. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Cum spuneam la începutul acestui interviu, văd că sunteți foarte elegant. Cine v-a ajutat să vă alegeți această ținută? Ați cerut sfatul cuiva? Nu, mă sfătuiesc singur de fiecare dată. N-am niciun manager de imagine, n-am absolut nimic. Niciun consilier, sunt propriul meu consilier. Cu ce cred că îmi stă bine, cu ce cred că pot să cump, aia cu aia mă îmbrac. Pentru că suntem la premiera unui film, v-ați vedea și dumneavoastră în rolul de actor vreodată? Nu neapărat în viitorul apropiat. Eu, după nume, pseudonimul pe care l-am legalizat, sunt moștenitorul unui nume celebru de actor. Nu. Îmi place să joc în real și nu în virtual pe scena vieții. Eu tot ceea ce fac, nu fac actorie, ci fac reality. Care este cel mai greu rol pe care l-a avut domnul Piedone pe scena vieții? Rol. Un rol greu nu e. Ne naștem pe scena vieții, trebuie să știm cum trebuie să stăm în lumina reflectoarelor ei. Pentru că cu toți, la sfârșit, ne cade cortina și ce rămâne în spatele poveștii din cei care ne urmăresc, familie, prieteni și așa mai departe. Toți suntem pe scenă, toți suntem actori în această viață, cu bune și cu rele, ne îndreptăm cu... Nu, n-am avut niciun rol negativ în această viață, sunt un tip foarte pozitiv. Este cel mai prețios lucru pe care îl lăsați în urma dumneavoastră atunci când cade cortina, așa cum ați spus, metaforic vorbind. După numele meu, copiii mei, nepoții mei, cei care vor duce steagul mai departe. Piedone nu o să moară niciodată.